vine furtuna. Să mă ia și pe mine. Pentru că nimeni nu mai lucrează la meteo. Nu, că nu e complicat să campezi. E floare la ureche. Aici e mâncarea și aici... Ia să vedem dacă se oprește, să mă ia și pe mine. Bună ziua! Bună ziua! Vă ajut cu ceva? Sunteți singur aici, în câmp. Mă duceți și pe mine până la mare, vă rog. Chiar încolo mă îndreptam. Hai să mergem! Salutare! Cred că deja v-ați dat seama încotro ne îndreptăm. Suntem pe autostrada preferată a românilor și anume pe autostrada Soarelui și vorba cântecului. Dacă plouă mă îmbrac în alb, dacă e vineri nu mai pot de cald, așa că am decis și noi vinerea asta să plecăm către mare. Pentru că, deși de obicei dăm start sezonului de campat la mare pe data de 1 mai, anul ăsta am stat acasă pentru că, așa cum vă amintiți probabil, a fost un 1 mai foarte, foarte ploios. În momentul acesta sunt 26 de grade, sunt 26,9, dar l-am ținut în mașină, deci în București sunt 26 de grade, așa că ne îndreptăm către mare să vedem ce temperatură are apa. Facem un scurt pit stop la Petrom, înainte de Mangalia, ca să punem gheață în lăzile frigorifice. Ele nu sunt foarte pline. Aici e mâncarea și aici medicamentele, așa, ca să nu supraviețuim. Misiune îndeplinită. Umplem frigiderele. Acum doar trebuie să facem Lego. Gata, am rezolvat. A rămas doar o verică, dar asta ne așteaptă când ajungem. Ne-am oprit în 2 mai, mergem la Petia, pe care cred că mulți dintre voi îl știu, să băgăm niște midică, să simțim că a început vara. Semnul ăsta are 5 metri acum, să se asigure că nu mai lipește nimeni sticăre pe el. E nevoie de cățărători. Da, vremurile se schimbă, s-a schimbat și vama veche, s-a adus tot. Nu mai e ca pe vremea noastră. Opa, păi de ce ne oprim? Ne-ar fi zis mașina dacă avea gură. Luna trecută m-ați băgat prin noroaie și mai mari și acum treaba era că mai așteptam niște prieteni care nu ar fi putut să treacă pe aici și am improvizat alt traseu. Doar de aia avem acces la hartă. Așadar, cel mai de nădejde prieten al nostru, pe lângă Duster, evident, este chiar harta. Plăcerea noastră este să analizăm și să descoperim locuri noi folosindu-ne de aceasta. Chiar dacă nu e cea mai ușoară variantă, pentru că trebuie să mergi, să explorezi, să obții informații de la fața locului și de multe ori poți merge degeaba pentru că drumul nu e accesibil, pot fi proprietăți private, vegetație prea luxuriantă sau pur și simplu nu e așa cum credeai. Totuși, nouă ne fac plăcere aceste momente de cumpănă când nu știm ce o să găsim atunci când se termină drumul. Tot ce contează e să avem destulă apă la noi. Aparat de desumflat. Așa facem noi presiunea, din ochi. La secundă. Deci ne-am dat jos din mașină și
În loc să simțim mirosul mării, se simte mirosul de la mușețel. Rău de tot, Doamne, zici că abia ne-am făcut un ceai, efectiv așa miroase. Suntem într-o locație unde noi nu prea am dormit decât odată, acum vreo 6 ani, unde era total altfel. Și nu prea știm cum să facem, să fie și bine și frumos. Hai, ne decidem și revenim cu locul de campat. Cred că Alex a găsit locul câștigător. Știți oamenii aia din Australia care fac niște super mega clipuri și se plimbă pe plajele alea bele ale lor și merg 200 de metri, bam, sau un podmolit în nisip, trebuie să sape și au niște mașini bombastice. Așa mă simt eu acum cu nisipul ăsta, noroc că nisipul ăsta nu e mega fin. Imediat scoatem și bolobocul, stați convins că n-am uitat de el. Băi, important e să nu cădem din el. Gata, gata, s-a scos bolobocul, stați liniștiți. Ia să vedem. Așa e perfect, așa e. Așa e prost, nu? Deci ar trebui o leacă urcat, nu? Da, hai că mă urc puțin, dar asta e că e doar în spate problema asta așa mare. Nu, că nu e complicat să campezi, e doar la ureche. Mi-am transmis lui Alex că ar fi mai bine să căutăm niște bolovani decât să săpăm noi nisip și să turnăm nisip și... De ce să ne complicăm viața când putem să facem un turnuleț de pietre și toată lumea să fie fericită. Gata, gata, iau și eu măcar o piatră. Și scoate ruleta, ce faci? Da, uite ce bine ai poziționat tu distanța dintre roți. Păi am văzut unde s-a oprit când am dat prima dată cu spate. Ce ziceți? E ok? Zic că e ok. Hai să vedem. Bravo, domnul arhitect. Ăsta va rămâne locul pe care o să stăm cel puțin cu mașina pentru a dormi. Și am preferat să intru cu spatele, cu toate că aici erau niște gropi, să simte că e nisipul fin. Am mai scăzut puțin presiunea, nu știu la cât, că n-am mai pus compresorul. Și am testat mai întâi aici. Am văzut că pot să plec după loc, n-am patinat deloc. Ăsta e setup-ul de spălat. Pe mâini, pe față, pe dinți, de spălat vasele. Mă rog, mai puțin bidonul ăsta de aici, care ăsta e cu apă potabilă. Ăsta are 20 de litri și ăsta are 10 litri, cred. Sper că zic bine. Și avem chiuveta asta pliabilă pe care v-am prezentat-o la un moment dat într-un reel, care e postat și pe Instagram și pe Facebook și pe TikTok. Este foarte, foarte utilă. Are și scurgere. Și cel mai important este că e pliabilă. Acum tot ce avem de făcut e să pregătim mașina și abia după aia putem să ne relaxăm. Pun plasele de țânțari, chiar dacă nu stăm în ea, o să o lăsăm cu geamurile întredeschise, să nu rămână aer închis. Punem și parasolarele pe geamuri, pentru că modul în care ne-am poziționat avem soare și când apune și când răsare. O parte e spre est, o parte e spre vest. Tocmai mi-am dat cu el în față. Dacă vreți să știți de unde am cumpărat aceste parasolare, noi le-am făcut. Alex le-a decupat pe mărimea... Da, am cumpărat un material mare, nu mai știu câți metri avea,
2 pe 2 sau 3 pe 3, după care le-am decupat pe formă și le-am întărit pe margini cu duct tape. După cum se vede, se pot și plia și revin la forma inițială. Sunt super ușoare, n-au rămas niciodată ude, sunt super mulțumit. Ta-da! Gata, l-am făcut destul de repede, ne-a ajutat și vântul că a fost blând. De obicei punem saci și umplem cu nisip ca să țină pe margine, dar am luat niște cuie mai lungi de nisip și pare că rezistă. N-ar trebui să bată așa tare vântul zilele următoare, dar îi testăm. Și acum să înceapă operațiunea băgat cât mai mult nisip în mașină și după aia în cort. E momentul să trecem la sacii de vară, dar ăștia, al meu e de 20 de grade și al Laurei parcă de 15. Acum ne-am dat seama cât de aproape suntem de balta asta. Să auzim numai oac-oac la noapte. Meduze mici. Da. Pe lângă faptul că oamenii sunt foarte melteni, mai aduce și marea o grămadă de gunoaie și sunt unii oameni, printre care și Alex, care nu se poate opri din strâns gunoaie. Sunt oameni care le adună, dar câteodată, mă rog, nu-s de judecat, le adună și le lasă într-un loc. Acum, o canistră, o găleată de gunoi am găsit și o ducem mai la stradă. Și priveliștea noastră din cort. Mergem să ne primim oaspeții. Să vină băieții mei! Da, Dorel! Imediat, iubire! Dorel care este foarte mare!
stai cu... Eu sunt Dorel, adolescent. Mamă! Ia zice. E nebunit. Atât m-am decât 5 metri. Cât tare trage Bianca. Știu. Câte luni a făcut Dorel? 6. 6 luni. Trage ca buldozerul. Ne vedem dimineața. Hai în apă. Să sperăm că am curaj să intru în ea. Sperăm că nu e plină de meduze. Haideți că am făcut și prima baie pe anul ăsta în Marea Neagră. Iar luna iunie este absolut perfectă pentru că apa este foarte curată. E exact atât cât e plăcut corpului să se scalde. E la limita dintre rece și caldă, pe care e undeva la 20, 21 cel mult, dar nu cred că are acum dimineața 21 de grade, e 8 dimineața în momentul ăsta. Este superbă, este foarte liniștită, zici că este un lac, sunt niște valuri așa foarte diafane. Soarele e excelent, apă excelentă și am notat un pic. Mi-a plăcut la nebunie, este momentul meu preferat al zilei. Dacă aș putea să fac chestia asta în fiecare zi, în fiecare dimineață, ar fi altfel viața. E fantastic să te trezești și să te bagi direct în mare. Și acum mai stau un pic și mă duc să fac cafeaua și să-l trezesc și pe Alex. De fapt, ordinea o să fie, mă duc să-l trezesc și pe Alex ca să-l conving și pe el să intre în mare. Și după aia facem cafeaua, facem niște papa și venim și notăm și mai mult. Așa, da. Domnul Crab. Cormoranii. Asta e micul nostru dejun întârziat, o omletă, o cărniță, cașcaval, brânză și legume. Asta e o variantă super ajutătoare, nu numai pentru duș, cât și pentru spălatul vaselor. Băgăm pompa în apă, vine cu un acumulator care se încarcă la orice și nu durează mult, are o baterie micuță, dar ajunge. Cel puțin 4 dușuri, știu că am făcut doar cu o încărcare de acumulator. L-am instalat pentru că trebuie să spăl capotul, cel mai greu lucru de spălat în camping. Se pornește acumulatorul și a luat o pompă. Văd că mai avem baterie.
Apropo, sunt 29,3 grade în cort. L-am luat afară să pun la umbră, aproape de plajă, pe nisip să vedem cât indică. Iar umiditatea e 46%. ...4-5 ore mai târziu ne-am bucurat de vremea superbă, ne-am relaxat. O să apună și soarele cam într-o oră, 2 ore. Mai așteptăm niște muzafiri. Ne punem să ne pregătim ceva de mâncare pentru cină. O să facem niște cartofi fierți cu... Pare banal, cartofi fierți, dar îi condimentăm noi în stilul Laura, cu unt și nu mai știu ce pune, pătrunjel sau mărar. Și pe lângă o ceafă de porc. La tigaie n-am mai luat grătarul. 25 de grade afară. Am curățat cartofii, i-am clătit și acum mai punem la fiert. Casa noastră pentru seara aceasta, am schimbat locația. Doar așa cu 10 metri. Mai mulți nori față de ieri. Și mergem să mai profităm de faptul că vântul s-a potolit în sfârșit. Cum e cerul acolo în spate, așa și eu pe față, acum am văzut. Da, așa e primul bronz la noi. Ce credeți? Pentru că nimeni nu mai lucrează la meteo. La fix. Afară plouă, deși nu trebuia să plouă acum, trebuia să plouă undeva pe la ora 4 după masa. Și noi trebuie să strângem cortul așa, pentru că se anunță că o să plouă din ce în ce mai tare și acum plouă foarte mărunt și puțin din punct de vedere cantitativ, așa că o să strângem ud, condens în el cu toate cele. Și asta e metoda pe care am descoperit-o, super rapid, cârpa cu care ștergem mașina. Ștergeam odată. Ștergeam odată mașina, da. Dusterul, Dacia nu se mai șterge. Rest, de cald, e simpatic afară, dar păcat că plouă. Plouă și acum noi în loc să stăm un pic, abia ne-am trezit, a trebuit să strângem tot. Vedem cum se prezintă situația și la cortul alb, la pavilion. Oamenii s-au trezit. Cam nefericiți vremea asta. Aici și soarele, s-au răspândit norii și am venit să deschid puțin cortul să se mai usuce. Ca idee, ăsta mi se pare singurul inconvenient la un cort pe plafon. Faptul că dacă plouă sau ninge, trebuie să usuci. Față de a dormi în mașină. Bine, în mașină nu o să ai niciodată spațiu pe care l-ai într-un cort.
De aceea preferăm să dormim și în mașină și să păstrăm platforma. Și dacă cumva vine ploaia, pac, l-am strâns imediat și rămâne uscat. Mergem să mâncăm pe plajă micul dejun. Bate puțin mai tare vântul aici și nu mai vin muștele și tăunii. Ne apucăm să strângem. Bine, noi am strâns oricum o mare parte din lucruri. Strângem cortul ăsta mare. Pentru că, cred că vedeți și voi, vine furtuna. A început să bată vântul destul de tare, mai ales aproape de mare. Și mai bine decât să stăm după aia unde putem să ruscăm. Așa că mai bine... Nu știu dacă s-a văzut, dar tot la vale. Imediat vin să te ajut. Și da, uitați furtuna de acolo. Este foarte întunecat. Haideți că mă duc să-l ajut pe Alex. Ne vedem din furtuna. Și 5 minute mai târziu am strâns cortul. Furtuna avansează, deja se aud niște tunete foarte terifiante. Marea are o culoare superbă, pentru că aici este soare și în partea este norat. Foarte, foarte frumos. Abia așteptăm să vină să ne răcorească, pentru că arde soarele și ciupesc muștele într-un mare fel. Gata, luăm și ultimele lucruri și mergem spre mașină. Am băgat tot în ea și acum stăm normal, că vrem să vedem furtuna. Oh, băiețelul, pierdeam băiețelul. Punem flăcău aici. 34 de grade în mașină. Da. Ăla e rezistent la apă. Tabăra este strânsă, plaja este goală. Noi ne punem la drum spre casă. Până acum ne-a ocolit ploaia, dar vedem că 10 km mai în depărtare îi dă bine. Mergem în întâmpinarea ploii, sperăm să o prindem un pic, să ne răcorim. Spălăm mașina. Da, exact, că are nevoie. Și vă mulțumim foarte mult că v-ați uitat la videoclipul nostru. Nu uitați, dacă vreți să vedeți mai multe videoclipuri de genul acesta, Lăsați-ne să știm într-un comentariu, dați un like, dați un share și abonați-vă. Pa! Cine ne apreciază primește o scoică de asta.